Asta e treaba. În continuare, doamnelor și domnilor, pentru dumneavoastră, de la Mugura și Mănăstireni, vine o domnișoară în prima audiție. Dați-mi voie să aplaudați-o, sigur! Să-i dăm curaj, să-i dăm curaj, pentru că numai așa acești copii, cu îndrăzneala asta, cu iubirea de folclor, pot ajunge de artă și cultură pentru națiunea noastră. Păslaru Daria! Thank you.
unii bobogeni care nu peste mult timp vor face pasul în formația de seniori al Mugurașului nostru. Felicitări, copii! În continuare, vom avea încă doi copii de-a noștri, încă doi soliști de la noi din localitate, tot la început sunt și ei, Riana Dinga și Denis Bridan. Thank you.
Iată că și în Mănăstirea Cașin poate să ridice pe scenă un viitor Alexandru Brădățan. Felicitări, binele! Bravo! În continuare, dacă noi la Mănăstirea Cașin avem mugurași în mănăstire, comuna noastră vecină are mândruțele plotușene și noi ne-am gândit să facem o colaborare astăzi și o să cânte solistele de la Mândre Totușene și noi o să dansăm. O să dau cuvântul doamnei Gabriela Comănici, profesoara de cantă și la Mândruțe Totușene, să ne spună și dânsa câteva vorbe. Bună seara! Și bine v-am găsit! Mă bucur să fiu din nou aici pe scenă, la Căminul Cultural, Mănăstirea Cașin, și vreau să felicit pe tuturor, să-i felicit pe toți cei care au inițiat acest proiect frumos și au susținut acest proiect frumos, pentru că, deși sunt din comuna vecinată, mă mândresc, pentru că aici, pe Valea Cașinului, sunt multe, multe talente. Și la cântat, și la dans, și sunt sigură că în multe, multe alte domenii. Așa că acum sunt în calitate de mentor aici pe scenă și vreau să invit grupul vocal Mândre Trotușene să ni se alăture. Ele spun că este talentate de pe Valea Cașinului, de pe Valea Trotușului, cei care vin din urmă, și veți vedea că cu multă muncă și perseverență, cu siguranță veți mai auzi de fiecare dintre ele. La fel și de mugurașii mănăstirei și de toți cei care au urcat aici pe această frumoasă scenă. O să vă cântăm întâi un cântec de grup ce se numește Când e voră în satul meu, după care o să vă cânte fiecare câte o melodie frumoasă în duet sau solo. Important este ca reacția voastră să fie una pozitivă, să le aplaudați, pentru că multe dintre ele se află chiar pentru prima dată aici pe scenă. Mulțumim! Când e voră în satul meu. Când e voră în satul meu, fac un pas și se fără, fac un pas și se fără, băiaca, băiaca așa, și m-am plicut toți în rog. Când e voră, măi, tu foc, când e voră, măi, tu foc, măi. Fac și se fără așa, că e bine când tot jucăm, e bine când tot jucăm, băiaca, băiaca așa, se cântă cu micul mare, satul meu mare din ari, satul meu mare din ari. Să cântăm cu micul mare, dar satul meu mare din ari.
toate zonele folclorice din țară. Acum, cu ungurașii mănăstirii, o suită din zona Olteniei. Seniorii, normal, seniorii. Așa că, doamna primar, pregătiți-vă că peste câțiva ani trebuie să oficiați căsătorile, nu? Sigur, părintele la fel, iar domnul Cristi trebuie să-i cunoști, că așa-i treaba, cu domnul Ierășelu, sigur. Hey!
Felicitări, felicitări, felicitări! Dragilor, am să vă pun o pieră la doamna primar pentru la anul să, din bugetul local, să vă supună ceva deoparte să mai faceți niște cisme. Că e treaba e nasoală. Iar cu Austrie și ăștia trebuie să ne rugăm să ne mai lese și nouă niște lemn, să mai facem o scenă, că până la anul cine știe ce se întâmplă. Da, din nou, grupul doamnei Gandel acum. Mulțumesc. O să vă cântăm ce duet astăzi. E un moment inedit și pentru noi, e pentru prima dată când cântăm un duet. Dar vrem să prind cât mai multă experiență pe scenă. Așadar, primul duet va fi interpretat de Elena Lungu și Daria Băncilă. Mulțumim. Cu melodia M-aș duce și eu l-aș... Bye.